În ședința de joi seara de la Palatul Victoria au fost adoptate acte normative pentru reglementarea unor obiective de investiții și pentru facilitarea și sprijinirea unor activități economice, pentru reluarea acestora după efectele generate de criza sanitară. Având în vedere mini-vacanța de Rusalii, când se așteaptă un număr mare de turiști la malul Mării Negre, s-a reglementat și accesul pe plajă. În cadrul ședinței de guvern din această seară au fost adoptate alte câteva acte normative cu impact public extrem de important. Una dintre acestea se referă la reglementarea accesului pe plajă. Așa cum bine știți, acest acces pe plajă a fost reglementat prin hotărârea Guvernului 394 pe 2020 în ceea ce privește plajele amenajate cu șezlonguri. Și pentru a pune în acord aceste prevederi cu reglementările legale care stipulează accesul liber pe plajă în proporție de 30% pentru persoanele care nu folosesc șezlonguri, a fost adoptat un proiect de hotărâre pentru modificarea anexei 3 la hotărârea 394 pentru 2020, astfel încât să fie permis accesul pe plajă și persoanelor care nu sunt în practic în cadrul plajelor amenajate cu șezlonguri, popular spus, pentru cei care doresc să facă plajă la marginea mării fără șezlonguri. Aceste persoane vor trebui în același timp să respecte aceleași reguli de distanțare socială și reguli impuse precum cele pentru persoanele care fac plajă pe șezlonguri. De asemenea, s-a reglementat și situația cetățenilor care vin pe teritoriul României din țări în care a scăzut riscul de infectare. La propunerea INSP, cu aprobarea Comitetului Național pentru Situații de Urgență și prin ordin comun al Ministerului Sănătății și Ministerului Afacerilor Interne, se pot institui excepții pentru persoanele care vor fi obligate să respecte măsura izolării la domiciliu. Practic, se deschide posibilitatea odată cu această măsură ca în cazurile în care se pot relaxa aceste condiții pentru unele țări de proveniență, cetățenii care se întorc în România să nu mai fie obligați la măsura izolării la domiciliu. Păstrându-se în continuare măsurile impuse de starea de alertă, vor fi instituite gradual și alte măsuri de relaxare.